Nu mai stau pe banca aici, nu? Nu mergi sus. Nu vă place să faci. Mai mergem sus. Și bine ați venit la bordul navei Siriza. Capitanul nostru este Ignacio Ionel. Secundul său este mai puțin obișnuit. Un porumbel pe care l-a salvat după ce vaza a fost atacată de un șoim. Se numește Bita și este o porumbiță care s-a atașat pentru atât de bine pe pătorul ei, încât stă pe umărul capitanului atunci când acesta însoțește acasă la o localitate unghierea Simare, în care locuiește aproape de râul din 1978. Capitanul Sasso trăiește la lacul Siriza de 43 de ani și a fost capitan de embarcațiune pe lac și înainte de 1989. Lacul Siriza este un lac de acumulare construit în 1964. Este un baraj cu contraforți, având o înălțime de 58,5 metri și o lungime maximă de 260 de metri. Lacul are o lungime de 5 km și o înălțime de 8 km și este populat de și crede că la 45 datată din 1978, anul în care capitanul s-a stabilit pe malul lacului de acumulare. Thank you.